condiții, nu? Bun, poftiți! Bună ziua, mă numesc Luisa Marișcă și împreună cu ale mele colegi Gabrielu Copsana și Burlacu Ioana vă vom prezenta ideea noastră de afacere și anume Centrul de Multiplicare Helen Copisen. În partea mea voi prezenta analiza SWOT și în special punctele tari care sunt personal specializat și service, copiatoare și aparatură ultramodernă, rapiditatea în service, în special nu avem un impact negativ asupra mediului și o locație accesibilă. Am analizat și am descoperit și un punct slab și anume pot apărea și pierderi, deoarece clienții ce vor cumpăra copiatoare nu vor mai utiliza serviciile firmei, dar vor apela la service. Există și niște oportunități pe care le avem. Avem o permanentă monitorizare și putem beneficia de deschiderea unui centru de studiu în apropiata vecinătatea firmei noastre. Amenințările pe care le poate avea firma noastră sunt apariția pe piața unor firme existente care se ocupă și cu tipografie, care au plus față de noi. Ar mai fi nerespectarea datelor contractuale de către furnizori și căderile de tensiune, dacă apar. În continuare, analiza STEM. Din punct de vedere social, avem posibilitatea de a servi persoane de toate vârstele. Din punct de vedere legislativ, nu există constrângeri